Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi vom încerca un joc nou, adică o mapă de pe un joc nou, ați auzit foarte bine, adică ne vom juca Bobux pe The Garden. Nu cream că o să joc așa ceva în viața mea, dar hai să vedem. Aici e Havoc. Havoc are 0 like-uri, like. Din păcate. Ia ce cactuși frumoși! De ce? Care cactus mai ia să ne uităm? După aici are niște bambus cu niște roșii. E bambu cu... Astea sunt fructe de bambu. E tomato! E tomato în bambu! Cât amar! Poftim! Poftim! Mulțum! Ai flori? Flori. N-am flori. Uite, un melon, ce frumos e. Mun melonul ăsta, din câte știam, dădea mult. Uite, eu vreau să mă flexez cu ceva, pot? Da. Aoleu. Aia de unde ai mai primit-o? Eu am făcut-o, dar pe celălalt con. Hai să vedem cât costă. 824.000. Care a ta? Da. A mea costă 5 milioane! No, band. O postez la favorite. Deci cum mergeam... Ok, așa. 45 de secunde, Bună că ziua, mi se doamna. apare acum mango. Vreau să cumpăr și eu ceva, că eu sunt milionarul. Mai cumpără și eu de asta de 100 de mine face de bani. Harvest? Oare Dar ce dacă faci ți-aș cu lua harvest? harvest? A nebunit. Cosmetice. Hai mă, lasă-mă cu cosmeticele. Ne vrem să ne crească bambusul frumos. Deci am colectat un bambu. Am colectat un Mamă, câta gigantul e. Bambusul meu e gigantic, rău. O dăm și noi copăcelul să ne crească frumoase nucile ăla de cocos. Și hai să vedem. 20 de bambus. Orange. Tulpin. Luăm și noi acolo câteva. Bună ziua, aș dori să-mi vând tot inventarul meu în afară de astea două. Mulțumesc! Și vom merge cu un alta magică aici. Mi s-a oprit asta. Bine, trebuia să mergem la garden. Havoc, ai cumva bani și vrei să-mi furi de aici? Nu, mi s-a oprit tastatura și trebuie să-mi iau cap. Tomato seed! Mamă, mai am tomato seed, Doamne ajută! Chiar vreau să măresc grădina de tomato. Dacă doriți, ne putem juca împreună toți. Aveți aici și numele. Nu pot să cred. Am mutat pumpkin-ul. L-ai udat? L-am mutat. Și mi s-a pus? Și ți s-a pus ție. Uite, aici trebuie să mai crească florile. Dar stai, Poți dacă... pune aici? Nu, tu nu poți să pui, că e proprietatea mea. Tu poți, și ce poți să faci? Roșiile. Tu poți maxim să-mi dai. Deci, ok. Eu am de roșiile. Dar am nevoie de un polișa. Un așa. Am nevoie de floare de 24 de 0,24 de kilograme. Avem aici la Seed Shop. Mi-a dispărut roșiile de aici. Corn. Vreau să cumpăr corn. Bambu! Ia tot bambusul!
Cât bambuse? 0. Eu am 21. Uitați, dacă ați văzut butonul de restock, Dar n-ai cum să iei restock-ul. Doar dacă ai... exact. Uitați aici, vreau să-mi fac o de-asta de bambo. Punem aici și niște bambu. O să crească frumos. Da, v-am zis că mi-a crescut dita mai cactusul. Am văzut și noi că am fost în vizită. Uitați aici, ne mai completăm și noi din ferma de 10.000. roșii în continuare. În comentarii. Aici tot cornuri am. 4 cornuri? Să-mi iau cornuri? Să nu-mi iau cornuri? Nu știu, eu aș face locuri pentru mango. Mai avem încă bamboo seed. Deci, what, cât a crescut, cât a grosolanul. Dacă e mare, înseamnă că... Costă foarte mult. Da. Și are multe chide. Deci... Da. Deci o să mă fac milionar. De milioane dacă te uiți tot. Eu așa am... Mie așa La mi-a mine a dat. crescut frumos bambusul până acum. Mai punem aici bambu. A? Nu e Nu frumos. pot. Ba da. Asta e pumpkin. E 94% Da. făcut. Roșiile astea parcă nu le-aș culege, dar... Îs În loc să mărișoare. ții roșii, tomato- aș zice să aștepți. Avem tomato de 51 de kg. Hai să vedem cât ne dă. 51 de Și ne grame, dă cred. 293 de lei. Dar știu 50 de că grame, se cred. vinde foarte bine fructul ăsta care l-ai Blood Banana. Că uitați, dacă mergem la seed, mergem... nu asta. Era la Night. Era la... costa 200 de mii. 200 de mii? Da. Nice. Accept, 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 accept. Am Unu. umplut de banane. Cât e? Le vând, am sorry, dar le vând. Cât fac? Cât a costat? 58 de milioane. Mamă. Nu 58 de milioane, 58 de mii. Mai speria 58 de milioane, era să zic, ce mă? Uite, băgăm aici un gift Thanos. Cel mai bun fruct al meu. Pe bune că e cel mai bun. Ziceai tu într-o zi că îți Uite, place uite ce ceva în bambus grădina ta. gras ai. Da, ziceai că îți place ceva din grădina mea, mai... acum 5 minute. Da, nu știu. Nu, vreau să mă uit un pic la niște cosmetice. Ziceai că îți place fructul ăsta strălucitor. Hai să Glow-ul. ți-l dau. Da, hai să ți-l dau. Îmi plăcea. Bă, îmi place foarte mult dacă poți, dar nu cred că poți să dai gift. Hai să comprăm, nu? Să vedem dacă putem să-l dăm giftul. Bă, mie mi-a luat banii. Dar acum întrebarea mea e unde Vrei un animăluț? poți să-mi dai animăluțe? Da. Fratele meu. Blood. Mi-am luat secar? Băi. Dă-mă logul. Spuneți-mi și mie un pic dacă știți unde mi-e logul. Ce log? Eu am cumpărat un log de la magazinul din capătul celălalt și nu mi-l dă. Uite-te în inventory, în ghiozdanul de sus.
All item, nu, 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 Vrei animăluțul ăsta? nu. Deci când ți-am dat-o, nu. Hai să vedem. Nu, ce are și drăguț. Moon melon. E foarte drăguț șoricelul. Vrei Moon Melon-ul? Da, și un șoricel. Facem trader cu Havo. Iar îți dau ăsta. Șoricel unde ești? Nu, Chiț-chiț! îți dau ăsta. Chiț-chiț! Uite la aici, la Și așa n-am nevoie. Uite aici, la... Unde ești Chiț-chiț? Mă succesul e acum. Am lăsat! Uite-l pe Chiț-chiț. Chiț. Ulu, ce pățim mă Chiț-chiț? Hai de acolo. Hai să-ți dau astea. Ia. Șoarecu! Stai, mă. Stai, mă. Lasă-mă să-mi pun șoarecu. Spuc un melonul grăsan după tine. Uite. Un melonul gresan. Ia să-mi curios doar cât costă. Uite, și eu îți dau Frozen discul. Stai, mă. Nu. 3 ți-am dat. Până că sunt un prietenaș bun și un abonat bun. Ia cât costă ăsta de 9 kg. Vezi că la mine nu costă foarte mult, dar e bun. I-am băgat fructul în cap. Cam aici. Nu! Ce? Acceptă puțin gipsul, că am dat o inimero aici și... Sil mai inventory. 99 de mii. Acceptă puțin gipsul și dă-mi-l înapoi. Disco. Mulțumim. Tot cu inima l-am, da, asta e. Trebuie să dai click de dreapta pe el. Hai că ții mâna pe el și dai cu click dreapta dacă Da. vrei să-l vânzi. 48.000, mamă! Mamă, cealaltă ne lasă căștile, am impresia. Da, stai că So. am impresia că pot să fac o șmecherie. Bambus la 12 bucăți. Mam. Wam. Facem. Șmecherie. Mă auziți? Da? Cum am băgat? Stai să vedem dacă merge și... Doamne ajută! Ia ziceți, doamnă, vă place ferma mea de bambus? Șmecherie am făcut! Uei, de ce mă o dublu? Poftim? Ai dat drumul la boxe? Nu. De ce mă o dublu? Am ăsta l-am încărcat. Ah. Dar până la urmă tot n-am înțeles. Unde pui mie logul? Că turbez aceea. Ui. Și o recuz parcă vrea un pic la tine. Ia pumpkin-ul. Imediat. Ok, mă scuzați. Și avem ceva bun de cumpărat. Bambus. Give me my bambus. Veniți să vedeți câtă bambus am primit. Stai așa, ne mai luăm niște blue bali Și numai 22, numai 39%. și niște carrow. Ce bambu? What câta bambusul! Uitați aici! Cât de lung crește! Yikes. Alex ne-a dat niște copilași pe lângă ce are el. Imediat.
Um, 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 o să vreau să mut acest bambos să ne dea nouă niște umbră. Bă, frate, vreau să ne dea umbră acolo și nu... Hai că-l pun așa. Iese, știu. Știu. Iese. Dar aici ce o să facem cu V? Vom mai pune acolo aici niște bambus, gata. Și mai avem... Pare că mai avem ceva în vechi. Corn. Tomato. Cum ziceam, îmi mai continui ferma de tomato. Carrot, strawberry, blueberry. Mi-a fost super greu să fac rost singur de fructul ăsta. Like am muncit, dar nu știu unde puii mei mi-a dispărut ăla. Cred că i-am dat... Da, i-am dat destroy din greșeală, în loc să dau destroy la altceva, la ce trebuia. Tu ăsta? Ăsta. Așa. Deci am dat destroy din greșeală, în loc să dau destroy la altceva. Că vi l-aș arătat. Deci m-am chinuit foarte mult să îl am, dar a dispărut. Strawberry-urile le pun apropiate. Adăugă bambu. Bă, tu mi-ai mâncat bambusidul. Ăsta mi-a mâncat bambusidul. Băicuțul mi-a mâncat bambusidul. Uite așa, și vreau să crească. Și să punem acolo, să punem cea. Și vom pune morcovei. Aici pe lângă. Așa. Uitați, o să luăm o floare de 0,6 kg. Nu, ne trebuie de 0,24 kg. Nu, n-am văzut cât am. Mamă, cât a bambusul! Stați așa că noi nu suntem, nu ne lăsăm mai prejos. Mergem la gir. Ăsta de la cosmetice, ce să mai zic, ne-a dat. Bă, vezi că te reclamezi la poliție că nu mi-ai dat logul. Restoc în 2 ore! Ce naiba? Tu? Restoc, se da restoc la ceva. La tomato. Ăsta l-așteptam. Și mai am niște bambu. Că vreau să le pe la mână. Uitați-vă. Cactusul! Da, vreau cactusul. V-ați uitat la bani cât de monede de acum nu? Cecuț. Vom pune aici cactusul. Vreau să-mi ud. Trebuie să am grijă să nu dau pe colect. Mai umplem pe unde am putea să mai umplem. Pentru că nu vreau să vadă spații. Aici practic va fi un loc unde eu să stau.
pur și simplu like stăteam și cât editam un videoclip și like mi-a venit ideea, bă, hai să filmez un episod pe jocul ăsta și să fac așa ceva. Haideți aici la flori. Astea acum nu prea le folosesc. Să le punem. Să punem aceste flori. La tomato. Uite așa. Vreau să-l mut aici. Ăsta vreau să-l mut aici. Tu aici. Tu aici. Și atât. Și acum la tomato seed ne ducem, uite așa. Ce asta? Strawberry gold. E căpșuna de aur. Căpșuna de aur. Vreau să-mi vând așa. Când ne-a dat? Blood. Blood, trebuie să stau chiar lângă el. Ok, 11 mine. Am vrut să încerc. Încercare în martenare, da. Câta bambusul are Alex. Tu, 53 de secunde. $3.000. Și numărătoare invers o să facem. Friend boost plus 10%. Nice. Mai luăm niște strawberry și niște blueberry. Să le vândem. Că nu să le vândem, să le punem acolo. Și tu ce mai zici, nene? 17 secunde, 16, 15, 14, 13, 12, 11, te rog, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haide! Cine da Tristo? I'm fucking serious. E 7-6. Da, deci ca să vă dați seama, noi ne-a dat restore, ne-a dat la strawberry și la tomato. Frate, și tu ceva bun. Asta cât costa? Costă mult. Pariez că mai punem un tomato, și nu că n-ar fi destul. Tu așa nu. Tu blueberry mai punem aici. Și una aici. Strawberry mai punem, uite așa. Că astea știu că sunt mici. Deci putem să facem așa pe două rânduri. Am colectat un strawberry. Le vine dacă tot l-am colectat. Păcat de havoc. Vreau bambusul ăla mare. Sper să-mi dea măcar bambusul ăla mare. Mic căpșunică asta de 27 de grame. Hai să mergem. Deci știu că o costa vreo 700 și ceva de mii, 700 și ceva de mii, tot ce vedeți aici la Havoc. Îmi spuseseră odată. La cactus. Cactus. Ceva? Nu. Bună ziua! Măcar dumneavoastră nu dați seapă. Ca cineva de aici. Tot nu vrei să mi-l dai, da? Common egg. Să spune că mai cumpăr și pentru voi un common egg.
Pentru voi, doar pentru voi îl cumpăr, doar pentru voi. Vreau să văd dacă mi-au crescut florile alea de 24 de... Am revenit, guys. Ok, nice. Hai să vedem Mă dacă... scuzați. Nu e nicio problemă. Asta e 24? 27, bă! Alex! Vreau bambusul ăla! Vreau bambusul ăla! Nu ăla din mâna ta, vreau bambusul ăla mare! Ce face bambusul ăla aici? This plant is not blueberry. Ia, fi antenă, din partea mea ia tu ăsta. Ce să iau? Mă, asta e. Stai mă pe loc. Așa. Ce mă jucam cu tine acolo? Da, fă de... Leu! Te urmărește. Te urmărește ce? Mă urmărește! Ia ce Deci vrei ca aici. să-ți dai seama, s-o dat restart și o dat refresh doar la tomato și doar la strawberry. Ce trist. Vreau să vezi că ți-am dat ceva. Și vrei că ți-am dat ceva și eu vreau bambusul la mare, accept. Acceptă ce puțin. ți-am dat. Stai puțin. Și bambusul la mare vezi că e fain rău. What the... Câta Să-mi zici doar cât bambusul. costă. Să-mi zici doar cât costă. Aoleu. E cam greu, ai grijă să nu-l scapi. 20 de kg. Hai să vedem cât costă pe episod. 109.000. Se vede de ce e așa gigant. Bă, stai La pe crescut loc. cu un preț mare. Nu vine, stai, care e mai gigant? Nu să o top până la urmă. Am eu jumate. Jumate de... E cu 3 capete altă mai mare. Ok, stai că îl vând. Nu, eu chiar l-am vândut. Și stau acum să... Noi acum să-l auzim. Are you fucking kidding me? Are you kidding me? You are serious? Vorbeam cu abonații și știi ce mi-a zis? Ce? Că ai... cum se cheamă? Niște... Unde erau, bă? Exact! Niște glow-uri foarte frumoase. Nu, bă, nu vreau. Ne crește bambu? Tu? Ok. Vreau să ne crească super mari și colectăm niște blueberry. Uite, Un queen. blueberry de 24. Ups. Deci un pollinator 24 blueberry. Are kidding me? Ai că eu fac rost de ceva. Ok, eu nu știu să fac miere. Spuneți-mi în comentarii cum pot să fac miere, că eu nu știu. Ia 3 minute să dau restart la ceva. La ce să dau restart? Tot la ok. Nu mai cumpăr nimic. Să mai... Ha, mai vindem inventarul odată. Nu vezi că mor aici de fric și tu mă țin trezură? Un măr polenizat. Ce mai pare polenizat prin ferma mea? Tu, dar chiar de unde faci rost de miere? Trebuie să primești plante polenizate și adică ți apare semn. Și te duci aici unde sunt eu. Da, albino. La ăsta, la Urs. Give Plant. Nu, la omulețul ăsta de lângă albino. Alex, să cam și eu ceva pentru tine. Ce?
Ha? Spune, da, tu poți să-mi dai de ăsta, miere? Nu știu. Nu, vorbeam cu abonații și mi-au spus că am dreptate. Că ai niște fructe de dragon super frumoase și niște pepeni super mari și faini și gustoși. Nu am tăiat de acolo ca să gustăm, dar arată Ia uite, un tomato polinate. Mi-a dat un tomato polinat. Lavandă! Ce e asta? Mi-a dat un gold strawberry, ok. Am lavand! Am lavander! Am primit lavandă! Go. Lei! Și goldul ăsta? Goldul ăsta nu-i bun, a? Și cum era aia, ce fac? Cum era aia? Da, cum era aia. Dai trade și primești diferite plante. Cum ar fi, am primit lavandă. Cu cine dau trade? Te duci la albin și zici I want to trade. I want to trade. Ia uite, mi-a dat bambus polenizat. Unde mi-s alea polenizate, mă? Uite, și ăsta. Unde e? Bă, E bambu polenizat. Dă bambu ăsta. 5 kg! Zici că-i de aur. Frate, dar mi se duce și în pământ. zici cât de aur. Bună. Eu deja am făcut miere. 4 kg. 4 kg. 4. Eu pe bune deja am făcut. Ce am făcut tuturor? Dar albinele astea se duc oriunde vreau. Adică vin super mult la tine. Vezi că bambusul ăla, dacă îl las să crească polenizat, îți dă foarte mult. Da, uite la albina aia cum vine doar la tine, frate. La mine n-a mai venit albina aia. Colectă honey. 10 honey. Like a honey. What are you? What are you? Da, așa. Și eu cu asta cum vorbesc? Trebuie să vorbesc cu regina asta? Da? Where can I get honey? No, I want to trade honey. I want to trade honey. Și astea ce sunt? Astea sunt ca să-mi polenizeze mai repede? Ui. A? Cumpăr așa. Îmi trebuie planta. Îmi trebuie planta. Ai și tu să-mi dai ceva polenizat și mare și greu? N-ai. Ar trebui să polenizeze pempenele. Pempenele. Aha. Eu n-am pempene. Băi, am spus cumva că albinele astea nu vin să-mi polenizeze? Da? Da, frate, m-am înșelat. Scuzați-mă pe mine, dar m-am înșelat, că... Noroc că m-am niște bambusi ca să umplu pe unde m-au venit ăstea să mă ciordească. Frate, dar albina asta are... Blueberry? Bă! Albina asta are chef să mă terorizeze. Ia, hai să te văd.
Hai că n-am mult timp, frate. Ia tu, filmăm? Da, încă filmăm. Serios. Ia tu de aici, tot de la Jocul mine, își bate joc de mine. niște polenizate. Poleniza. Yes! Nu, stai așa, stai așa. Hai să-mi dai și mie ceva polenizat. Uite, de exemplu, bananele. Uite, banana asta de aur. Bananele astea două polenizate. Nu glumeam. Bă, stai acolo, glumeam. Vreau să-mi iau eu de la mine polenizate, nu trișez. What? Câta căpșură mi-a crescut! Flower seed pack? Da, așa. Polenizate bambu. Ce? Ăsta îmi dă bambus polenizat. Oxglove! Dă-mă bambusul ăsta polenizat. A, nu pot să-l asta din cauza că n-are înălțimele adecvate. Ce-i asta? Bă, și fratele meu, ăsta are 3 kg. Fratele meu, am luat un Foxglove. Și ce fac cu el? Un? Foxglove, o plantă. Dă-mi mie. Nu știu Asta ce fac cu faci. ea. Dă-mi mie. Uite că am plantat-o aici. Nu pot să-ți conectez, să-ți un... Bă, vezi că ai noroc la polenizare, dar urât că mie nu-mi dai niciun like la ferma. Bună. Da, mă, vindem tot inventarul. Așa te vreau. Mama mea! Frate, dar asta are o problemă cu bambusul. Și n-am nimic împotrivă, că îmi polenizează, crește mare. Ăsta e ăla e gold bambus, nu e... Mă omoară asta. Mă S-a omoară terminat albina ăla. asta. Vorbesc cu albina asta. Frate, cine a angajat albina asta, o rog să concedieze că nu poate și ea să-mi ia, nu știu, să-mi ia și ea asta, să-mi ia și asta bambusul mare. Și tu, Am lăsat... Am uitat Legendary Egg-ul. și Cocos Polishader. Ok. Dar de când a început, frate, chestia asta cu polenizatul? Că până acum mie, pe mine nu mai 15 S-a kg. terminat. S-a terminat asta cu polenizatul. Adică, Adică bă, s-a terminat eventul. Numai peste 50 de minute mai e. start event. Frate, atâta mi-a fost polenizatul. Da. Frate, Albina. Albina, te plătesc. Bă, frate, sora mea, Albina, te plătesc. Bă, dar vină și mai polenizează-mi, că cât mai am? Nu mai am? Colectă honey? Asta nu da. Mai am foarte puțin. Adică mai am puțin. Am 3.45. I want to try honey. 11. High fried seed. Honey club. Bee chair. Frate, pun și-o de ăsta. Bă. Bă, frate. Eu. Asta mi-a dat țeacă. Ce fel de țac? Bă, oamenii mei, spuneți-mi și mie, dacă eu cumpăr ceva, unde văd ce am cumpărat? Mythical egg, ok, bă. Bă, eu am înțeles de dacă i-a cumpărat ceva. Unde văd?
de unde le colectez, că la mine în inventar nu sunt. Liliac, legenda! Dă-mi-l mie. Bă, frate, acum pe bune, dacă Un copac liliac. Oh, Nu, îmi va acum, crește un copac cu fruct de liliac. bă, nu, acum pe bune, fraților. Lavandă. Ce e asta? Uite, Polyshade Bluebelly. Bă, frate, acum pe bune, eu Domnule dacă YouTuber, Da. am ceva pentru dumneavoastră. mă poți ajuta doar dacă îmi zici de unde fac, de unde iau ce am cumpărat. De exemplu, eu dacă să spunem că am cumpărat niște decorațiuni, de unde le iau? De la ciocan și lopată. De acolo știam că le iei. Ciocanul și lopata, dar unde? Că eu le-am cumpărat, deci eu le-am cumpărat. Dar de unde La le ciocan, ridic? acolo. A, de la Anul ciocan? cosmetic. Da. Și le pui. Vai, ce prostăs. Nu vă mai faceți prost, domnule. Bă, frate, eu le aveam acolo lângă backpack și pe bune că nu m-am uitat. A, scuze, șefule, asta nu e polenizată. Au! Mai ia de aici. Mai ia și eu de asta. Nu mai am nimic polenizat, șefule. Mai am doar asta de gold, dar pe tine nu te interesează aurul. Bă, da, dumneavoastră, vreau și nici aur. Dar dumneavoastră nu-mi dați. Ce ai, mă? 29 de... Mă. Bă, tu ai face bine să ai ceva bun, că te dau cu capul de masă, dacă nu. Ok. Pa, nu mai vin niciodată la tine. Despre vorbești. Uite așa. Blu, se pot strica fructele dacă nu le colectezi? De ce? Cine pică? Nu așa întrebam. A picat ba. De ce am doi de bani? A, da, că e... Nu se pot strica, doar în gheață. Ok. Și polenizarea asta nu mai vine, a? Vine doar ploaia. Știam că vine la un timp o ploaie cu trăsnete. Da. Dar că nu mai luat-o. vine. Eu am luat-o și acum unde e? Ah, ok, Bă. și eu pe asta o mut cum... Vreau și eu un mango, nu dragon fruit. Vreau și eu efectiv un mango, un mushroom, un piper sau un cacao. Ups. Cacao. Dă doar un copii de cacao. Ăla e ce cred eu că e? Ce? Da, mai struguroiul. A, uite-mi și mie ăsta. Păi și frate, eu cum îl... Ah. Ia tu acea în inventar. Și pune... Stai așa că nu știu cum să-l pun. Aia e faza. Că nu știu cum să-l pun. Spuneți-mi și Dacă mie un am pic. pentru dumneavoastră ceva. Uite, nu. Bă. Bă, ar Schimbăm un merge... pic jocul pe episod. Poftim? Schimbăm jocul pe episod. Adică... Adică dacă vrei să schimbăm jocul. Nu, nu, nu. Bă, nu știu, care 44 de minute, o închid. Și cam atât a fost și episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. La revedere și pa, pa! Pa!